Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia! Astăzi vom face o citire interactivă dedicată celor dintre voi care sunt într-o conexiune dificilă, într-o conexiune complexă sau celor dintre voi care s-au separat ori s-au despărțit recent. Avem două variante. Primul grup este reprezentat de acest tarot runic, iar grupul 2 este reprezentat de acest Lenormand Telema. Găsiți seturile de tarot, oracolele pe care le vedeți aici și pe site-ul www.taroterapia.ro. Tot pe site, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia învață tarotul în 4 ore. Este o citire colectivă, vă rog să luați doar ceea ce rezonează cu voi. Este o citire fără timp, este relevant momentul în care ascultați acest mesaj. Sunt aici cu grupul 1, cu cei dintre voi care au ales tarotul runic. Vom folosi pentru citirea voastră și acest oracol. Ce blochează această relația dintre tine și persoana care te interesează? Iată, avem 3 arcane foarte interesante. Citirea se deschide cu arcana turnului. Avem de asemenea hierofantul. Și mai avem o familie cu un copil. O familie fericită, împlinită. O familie aflată la început. Sau un cuplu cu speranțe foarte mari. Speranțe care au fost dărâmate de ceva brusc. Energia turnului vorbește în general despre evenimente care apar pe neprevăzute, evenimente care schimbă ordinea lucrurilor. Turnul și hierofantul în contextul vostru s-ar putea să vorbească despre dificultatea de a fi împreună în mod convențional, în mod oficial, așa cum s-ar defini o relație obișnuită. În alte cazuri, putem vorbi despre relații serioase sau chiar despre căsnicii care au fost întrerupte brusc. Putem vorbi despre un divorț aici sau cineva este în pragul divorțului. S-ar putea ca ceea ce împiedică această relație să aibă legătură cu așteptările anumitor persoane. S-ar putea să aibă legătură cu ceea ce unul dintre parteneri se teme să confrunte. S-ar putea să mai aibă legătură cu cineva care este deja într-o relație, care are deja o relație oficială și care nu reușește să se desprindă pentru a fi cu tine, ascultătorule. Observ o energie foarte puternică între tine și persoana despre care întrebi. Acest turn s-ar putea să fi demolat ceva recent între voi doi. Acest turn s-ar putea să fi adus dintr-o dată o mărturisire șocantă. Haideți să explorăm mai departe ce împiedică această conexiune. Ce împiedică relația voastră. Justiția, puterea și regina de monede. Această relație este pentru tine, ascultătorule, o relație semnificativă. Această relație este inclusiv pentru persoana despre care tu întrebi. O relație semnificativă. Justiția vorbește despre un moment când lucrurile trebuie puse la locul lor. Justiția vorbește despre cauză și despre efect. Avem aici ceva ce se întâmplă într-un anumit fel,
din cauza unor lucruri care au fost deja, care au aparținut trecutului vostru. Trăiți astăzi niște efecte ale unor semințe pe care le-ați plantat în această relație în urmă cu ceva vreme. În anumite cazuri, separarea pe care o trăiți unii dintre voi pare să fie o separare temporară, ce împiedică o reapropiere, de exemplu, în cazul unora dintre voi, ar fi, în momentul ăsta, decizia acestei persoane de a se ține la distanță, deși îi este foarte greu să se țină la distanță. Cineva se abține aici, cineva vrea să facă lucrurile mai degrabă cu ajutorul logicii. Cineva despică firul în patru în loc să își admită sentimentele. De asemenea, mai simt că în alte cazuri, ceea ce împiedică această conexiune acum, în această perioadă, s-ar putea să fie furia, mânia, supărarea unuia dintre cei doi parteneri. Ceva ce nu a fost încă vindecat. A fost ceva foarte greu de înghițit și foarte greu de digerat, ceea ce s-a întâmplat între voi. Și în momentul ăsta, parcă cineva se abține să nu cumva să spună mai mult, să nu cumva să facă mai mult, să nu cumva să îți dea de înțeles, ascultătorule, că își dorește, de fapt, mai mult de la tine. De asemenea, sunt niște probleme aici legate de bani, legate de o locuință, legate de aspecte logistice, cum ne vedem, când ne vedem, ce cheltuim, pe ce cheltuim, se aplică inclusiv celor de la distanță. Există niște aspecte care au rămas atârnate, niște aspecte rămase agățate, nerezolvate, inclusiv din acest plan concret. Haideți să explorăm mai departe. Pajul de cupe, care indică dorința cuiva să facă un pas cât de mic spre tine, ascultătorule, sau dorința ta de a primi măcar un semn în legătură cu îmbunătățirea relației voastre sau cu reluarea conexiunii voastre. Pajul de cupe ar putea anunța o ocazie de a vă reconecta unul cu celălalt după un anumit eveniment care implică mai multe persoane. Fie că vorbim despre o ședință, fie că vorbim despre o petrecere, fie că vorbim despre un alt tip de eveniment, un concert și așa mai departe. Haideți să explorăm mai departe ce blochează această conexiune și vom explora cu ajutorul acestui oracol vorbim despre niște bârfe, despre niște zvonuri, vorbim despre niște intrigi care au apărut la un moment dat și au stricat ceva din această conexiune. Cineva a ascultat prea mult de părerea celor din jur. De asemenea, mai observ că cineva nu a putut suporta prea mult succesul celuilalt partener. Vorbim despre o persoană care își caută locul său important în viața ta, ascultătorule, și care se poate simți intimidat în momentul în care tu reușești să promovezi, să investești în ceva profitabil, să termini niște studii, să mai ai o diplomă. Simt că aici această persoană a fost mereu cu ochii pe ceea ce tu ai reușit. Această persoană a fost mereu cu ochii pe progresul tău și s-a temut foarte des ca nu cumva
să rămână undeva în urmă. Această persoană nu prea simte că ar fi ținut pasul cu tine. De asemenea, această persoană își închipuie că orice îți vei propune tu, ascultătorule, vei reuși în continuare. Ori pare că această persoană se confruntă cu o serie de eșecuri și are prea puțină încredere că va fi ok în continuare, că va avea și momente în care se va bucura de triumful său. O persoană care din când în când se lasă pradă pesimismului, câteodată chiar disperării, cineva care se aruncă, de exemplu, în prea mult mâncat sau cineva care câteodată bea în exces, o persoană care poate cheltuie într-un mod compulsiv. Pare că avem de-a face cu o persoană care nu prea reușește să își cunoască limitele sau nu reușește să rămână în niște limite firești, iar domeniile în care aceste limite sunt depășite pot fi diferite de la caz la caz. În alte cazuri aici mai apare un soi de invidie a acestei persoane vis-a-vis de nivelul tău de educație sau vis-a-vis de inteligența ta. O persoană care consideră că mintea ta funcționează mai repede. O persoană care consideră că ai la îndemână mai mereu niște soluții la care el sau ea nu reușește să ajungă prea repede sau prea ușor. Parcă și-a tot luat lecții de la tine această persoană și deci, nu de puține ori, probabil, s-a simțit într-o poziție de inferioritate. Mă întreb cum rezonează cu voi. Avem până acum următoarele semne: Leu, Scorpion, Berbec, Pești sau Gemeni, cineva din Balanță, cineva din Fecioară sau din Taur. Explorăm în continuare ce blochează această relație. Apare aici foamea cuiva sau chiar lăcomia cuiva. Avem un partener căruia nu este suficient ceea ce primește din relație. Acestui partener nu este suficient ceea ce ar primi din orice fel de relație cu orice fel de persoană. Mai avem de asemenea tendința cuiva către a ține adevărul esențial doar pentru sine. Cineva care nu vrea să vorbească prea mult, cineva care nu vrea să dezvăluie până la capăt, cineva care își face planuri prea mult pe cont propriu. O persoană care și-ar dori să mănânce ceea ce este mai bun și în același timp și-ar dori mai degrabă să-i fie dăruită mâncarea. Parcă nu dorește să depună prea mult efort, parcă ar trebui doar să se așeze la masă și să fie servit sau servită. Mă întreb cum rezonează cu voi. De asemenea, această persoană percepe în tine, ascultătorule, o anumită rezervă sau o anumită precauție sau a simțit această precauție în ultimele luni din conexiunea voastră. Această persoană și-a făcut tot felul de scenarii în minte vis-a-vis de tine. Este o persoană care se întreabă ce anume te interesează cu adevărat acum. Dacă există infidelitate din partea ta, dacă există neloialitate din partea ta, dacă la rândul tău nu spui adevărul până la capăt, între voi doi s-a instalat neîncrederea. Și haideți să vedem mai departe.
Energia feminină care pare să blocheze situația în acest moment sau în perioada imediat următoare, dacă nu va primi niște vești suficient de bune de la energia masculină. Deci simt că v-ați cam dat ultimatumuri în această poveste și că ruptura actuală sau situația complicată în care vă găsiți este întreținută de ambele părți. Nu reușiți să treceți peste ceva ce s-a întâmplat. Nu reușiți să vă iertați unul pe celălalt. Nu reușiți să mai vorbiți cu sinceritate până la capăt. Vă pare rău amândurora de ceea ce se întâmplă. Și parcă vă țineți foarte tare fiecare pe poziția lui. Explorăm mai departe. Cineva întinde cupa până la urmă, cineva își pregătește armele și cineva își dorește să vină din nou în contact cu partenerul sau își dorește să spună până la capăt ce are de spus. Cel puțin unul dintre voi doi va înțelege în perioada următoare că această situație se poate debloca întinzând în primul rând o mână, făcând o ofertă sau deschizând poarta partenerului. De asemenea, parcă fiecare dintre voi v-ați aștepta ca întâlnirea să nu fie un moment foarte simplu, să fie o întâlnire în care aveți nevoie de niște arme, da? Aveți nevoie să vă pregătiți cumva pentru această reuniune, pentru această regăsire. Și totuși, în anumite cazuri, aici, această situație care pare tensionată se poate transforma într-un motiv de bucurie. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine. Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales oracolul Lenormand Telema. Vom folosi de asemenea acest set de tarot, Wheel of the Year, și explorăm împreună ce blochează relația cu persoana care te interesează. Iată, regina de monede întoarsă, pajul de săbii, cinciul de cupe, 9 de cupe, roata norocului, cavalerul de săbii, asul de bâte, cinciul de bâte, 7 de săbii și îndrăgostiții. Voi ați trăit cu această persoană ceva ce seamănă cu o telenovelă. Este genul de conexiune în care mai tot timpul se întâmpla ceva. Genul de conexiune care ba merge bine sau foarte bine, ba merge foarte rău, sau genul de conexiune în care surpriza guvernează întreaga situație relațională, nu prea știți la ce să vă așteptați unul de la celălalt. Simt că din ambele părți au venit tot felul de semnale mixte, că fiecare dintre voi a trăit confuzie în această conexiune. Simt de asemenea că există regret de ambele părți vis-a-vis de faptul că v-ați îndepărtat sau vis-a-vis de ruptura conexiunii voastre.
Pare să fie în multe cazuri o conexiune în care lucrurile din realitate merg rău și totuși în planul gândurilor și în planul sentimentelor voi sunteți încă foarte legați unul de celălalt. Mai simt de asemenea că vorbim despre o relație din care ați învățat foarte multe lucruri, fiecare dintre voi, mai multe lucruri decât ați fi vrut să învățați de aici. Adică au venit câteodată tot felul de evenimente care s-au precipitat și care au creat această senzație de e prea mult, este aproape de nesuportat. Simt că aveți o atracție puternică pentru că o parte dintre voi sunt într-o conexiune cu cineva diferit, cu cineva oarecum complementar. Aveți această zonă de chimie foarte pronunțată care se manifestă în partea ei bună, dar de asemenea se manifestă și în zona conflictului. Unii dintre voi parcă au un talent anume să se certe unul cu celălalt în această relație. Cred că unii dintre voi și-au spus, și-au declarat deja în conexiune ceva de genul: scoți din mine tot ceea ce este mai bun, dar sunt momente în care reușești să scoți din mine ceea ce este mai rău. V-ați îndrăgostit și v-ați provocat la maximum în același timp. Ați avut parte de tot felul de întâmplări cu acest iz de telenovele, spuneam, răsturnări de situație când totul părea pierdut, iată lucrurile o luau de la capăt, când lucrurile păreau să meargă pe un făgaș cât de cât liniștit, atunci apărea ceva. Parcă nu ați reușit să vă așezați în același timp, în aceeași poziție în această relație. Parcă fiecare dintre voi a întreținut cumva conflictul, dar și fiecare dintre voi a întreținut această dorință foarte mare, da? A rămas vie această dorință din ambii parteneri de a fi cu celălalt. Cred că o parte dintre voi și-au spus că sunteți suflete pereche sau flăcări gemene sau ați pus aici o definiție anume pentru a spune că aveți o legătură atât de strânsă și în același timp aveți un potențial de ceartă și de dezagregare atât de înalt. Cred că ați vrea foarte mult să înțelegeți și astăzi ce este cu această întâlnire, ce aveți de luat de aici în continuare, de ce nu reușiți să renunțați la povestea asta, de ce persoana asta pleacă și se întoarce de atâtea ori sau de ce voi ieșiți de atâtea ori din relație, dar tot acolo vă întoarceți, vă întrebați care este acest lipici atât de puternic, care nu vă permite să vă separați și în același timp care este problema pentru care nu reușiți să fiți împreună într-o relație așa cum trăiesc și ceilalți. Deci simt că vă raportați la un anumit model. Există o imagine a normalității la care fiecare dintre voi în această conexiune se raportează, dar parcă v-ați spune, se pare că așa ceva nu este pentru noi, pentru că noi suntem destinați, predestinați să ne iubim și să fugim unul de celălalt. Și atunci când ajungem la o distanță suficient de mare încât să ne înspăimântăm, să ne întoarcem din nou unul către celălalt. Și mă întreb cum rezonează cu voi. Avem până acum o conexiune dintre două semne de aer, o conexiune dintre două semne de foc, o conexiune dintre un semn de foc și un semn de aer, o conexiune dintre un semn de pământ și un semn de apă sau un semn de pământ și un semn de aer, persoane care sunt născute în date care conțin cifra 6, cifra 2, cifra 5, 0, 7 sau 4.
Haideți să explorăm mai departe din Lenormandul Telema. Ce blochează această relație? Ce pare să blocheze această conexiune în această perioadă se referă la ceva ce vine din trecut. Cineva a trecut printr-o despărțire foarte dureroasă și nu și-a revenit. Pentru că a trăit o astfel de experiență, ceea ce a apărut nou în viața sa a fost foarte dificil de integrat, de așezat, de poziționat, de luat în interior. Adică vorbim despre cel puțin un partener care se teme foarte tare de trădare, de abandon, de deziluzie. Vorbim despre cineva care sabotează mersul firesc al lucrurilor de teamă să nu treacă din nou printr-o mare furtună. Și totuși această teamă generează tocmai aceste rezultate de care această persoană se teme atât de mult. Trăiți multe paradoxuri în această poveste, nu reușiți să înțelegeți logica partenerului și partenerul are o dificultate în a înțelege logica voastră, dar zona în care voi vă conectați foarte bine este mai degrabă acea zonă non-verbală. Vă conectați foarte bine în planul afectului și în plan corporal. De ca și cum fiecare dintre voi trăiește niște spaime suficient de mari care pot fi calmate, de exemplu, doar printr-o îmbrățișare sau doar printr-o privire. S-ar putea să intrați în conflict atunci când încercați să vă impuneți unul celuilalt propria logică. Răspunsul nu pare să fie pentru voi doi în zona argumentelor, nu pare să fie în cine știe ce analiză complexă a situației voastre. Răspunsul pentru voi doi este în acea reacție foarte firească a corpului vostru, pentru că simt că vă încingeți unul în prezența celuilalt. Simt că o parte dintre voi au acei fluturi foarte mulți care aleargă prin stomac. Această persoană se uită la tine, ascultătorule, și se topește în prezența ta. Opozițiile acestei persoane încep să scadă și pot chiar dispărea atunci când te are în preajmă. Fricile sale mari apar tocmai de la distanță. Ce se anunță aici pentru o parte dintre voi este o întâlnire surpriză, o întâlnire surpriză care este orchestrată de energia masculină. Haideți să vedem mai departe. O întârziere care a fost cauzată de niște neînțelegeri mărunte pentru o parte dintre voi. S-au pus în joc anumite atitudini extrem de încăpățânate. Ați avut fiecare partea lui de eu nu cedez mai mult decât atât. Am făcut suficient, de acum încolo tu să-ți ceri scuze, tu să demonstrezi, tu să vii cu lucruri utile și valoroase în conexiunea asta, eu am făcut prea multe și fiecare dintre voi a rămas într-o astfel de atitudine și fiecare dintre voi s-a simțit izolat, înstrăinat și nedreptățit. Ceea ce este foarte important în această conexiune rămâne ceea ce simțiți unul pentru celălalt. Și de asemenea, a nu vă mai lua tot timpul în serios unul pe celălalt atunci când vine vorba despre conflicte.
a nu mai merge până la capăt atunci când unul dintre parteneri lansează o provocare. Ceea ce ajută această conexiune și ceea ce ar putea să deblocheze situația voastră vine din sentimentele voastre profunde, unul față de celălalt. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine!